Mă! Dă mingea Aurolacu, frate, la mine minge. Uite mă, Aurolacu. Zice că e clasa. Dorel ăsta, cunoscut sub numele de Poponaru. Mă! Ia uite mă. În clasă, se cunoaște că ăsta e din Grivița. A, uite-l. Nici ca prostul, bă, unde învățăm ăsta da cu șutul? La tine rudem, bă. Unde învățăm la tine la țară acolo, dai cu șutul minge, dai strâm? Da, uite, masa, să-ți iei în dinți. Da, al dracu. De-al dracu, Dorel, cunoscut sub numele de Poponaru. Am pula că nu dai tu topor. Eu mă pula mea, dacă scop pula, te duc până acasă. Ți-am că am nevoie de un pitic de grădină, ia să Mamă, uite acolo mă, garici că de-aia bună. Uite aia cu negru. Mă, bă, mi-a luat mingea! Hai, du-te, dracu! de ce? Îți pune pământ să te pula mea de aici. Deci care să trec. Așa e, mă, hai mă, zic, zi mă! Zi mă, dă-l dracu, ăsta-i prost! Zi! Ai și tu de la mă? Da, mă, ce ai nebun. Dă mă mingea la băia, bă, bă, prostule! Băia, nu? E, dai un șut în cură, vezi cum zbor tu cu mingea. Mă, nu lua mingea! E foarte mică. Bă, n-ai văzut că uite, bă, merge, cred că a intrat în morcovelul. Morcovelul cu codiță. Bă, dar tu, dacă ți-l bagi, nu mai știi să-l scoți. Morcovelul. Bă, morcovelul cu codiță. Uite mă, să-i cunoaște că e din Grivița. A vrut să mă sperie, mă știi că Ah, te-ai speriat? Da, greu. Mamă, vrei să nu faci infart. Asta dacă nu pe YouTube, bă. Mă!